Bună ziua tuturor! Sper că mă vedeți și mă auziți bine. Dați-mi un semn acolo în chat. Elena Stochiță sunt și astăzi am intrat cu o super temă, așa cum probabil ați văzut deja în descriere. 3 lucruri pe care să nu le faci niciodată. Dacă vrei să ai o viață frumoasă, dacă vrei să ai o viață extraordinară, dacă vrei să te realizezi, dacă vrei să te autodepășești. Primul lucru ar fi să nu renunți niciodată. Indiferent de visul pe care îl ai, indiferent de dorința pe care o ai, indiferent de obiectivele pe care le ai, să nu renunți, să lupți până când nu o să mai fii pe acest pământ, pentru că nu știi când se poate împlini. Al doilea lucru ar fi să nu asculți ce zic cei din jur, să nu le faci pe plac celor din jurul tău. Dacă îți dorești ceva, fă lucrul respectiv. Chiar dacă, nu știu, poți să eșuezi, nu este nicio problemă. Dacă eșuăm, învățăm cu siguranță ceva, dar cel puțin știm că am încercat să facem lucrul respectiv, da? Și nu am stat și ne-am uitat ce a zis X și ce a zis Y și apoi să regretăm. Deci niciodată să nu ascultăm ce zic cei din jur. Dacă cineva ne zice, știi, nu arăți bine sau știi, nu faci bine ceea ce faci, du-te la un alt loc de muncă sau fă altceva sau, nu știu, vin cu critici către voi, vin cu sfaturi către voi. Cel mai bine este să vă ascultați inima, să vă ascultați sufletul, să vă ascultați mintea. Puteți, da, să primiți sfaturi de la persoane care deja au succes, deja s-au autodepășit, persoane trecute prin viață. Dar cel mai bine este, da, să nu vă uitați în stânga și în dreapta, să nu cereți sfaturi nimănui, ci să faceți ce vreți voi. Iar al treilea lucru este să nu ne comparăm cu nimeni. Cu absolut nimeni. Dacă în viața aceasta trebuie să ne comparăm cu cineva, trebuie să ne comparăm cu noi. Doar cu noi, da? Și eventual cu noi cel sau cea de ieri și să vedem cum astăzi putem să fim mai buni, da? Decât ziua anterioară. Nu ne comparăm cu nimeni. De ce? Pentru că fiecare este unic în felul său, fiecare gândește diferit, poate unii, nu știu, au avut o altfel de viață și acum, da, noi ne comparăm cu viața pe care o au ei, dar noi n-am avut ce au avut ei și invers, da? Ideea este simplă, nu ne comparăm cu nimeni, ne comparăm doar cu noi înșine și atât, cu nimeni altcineva. Sper să vă ajute aceste sfaturi. Deci să nu renunțăm niciodată, să nu ascultăm ce zic cei din jur, să nu ne uităm la criticile lor, la sfaturile lor bine intenționate în ghilimele și al treilea lucru, să nu ne comparăm cu nimeni decât cu noi înșine. Vă mulțumesc frumos, da, vă dau aici câteva urări, vă mulțumesc, o zi frumoasă vă doresc și vouă și de fapt să aveți o zi cu spor și un weekend minunat. Vă pup, pa, pa!